Bună ziua, dragii mei! Acceptarea a cine ești 100%, cu toate defectele și problemele tale, este cea mai mare oportunitate a ta în anul 2021. Anul acesta este un moment de schimbare. Vei pune bazele unei noi căi de viață pe măsură ce vei alege să abandonezi vechile obiceiuri și să creezi o calitate cu totul nouă. Interesant este că aventurile interesante vor înceta să fie cele mai importante. Vei prețui mult mai mult liniștea în 2021. Creativitatea ta va fi pusă la încercare, dar nu va fi nimic negativ sau stresant. Pur și simplu, în 2021 trebuie să te adaptezi noilor condiții ale existenței cotidiene, care s-ar putea dovedi a fi o provocare pentru aceasta. Cu siguranță, anul acesta este un moment minunat pentru a pregăti planuri pe termen lung și pentru viitor. Visele tale vor prinde contur încet, astfel încât crearea unui program detaliat al sarcinilor care trebuie îndeplinite nu ar trebui să cauzeze mari probleme. Ia-ți dorințele cu seriozitatea pe care o merită și nu vă fie frică să vă urmați propriile aspirații. Prognoza astrologică prezice că viața balanței va fi mult mai ușoară decât înainte. Numărul îndatoririlor împovărătoare va scădea și vor exista mai multe momente de liniște petrecute cu cei dragi. În 2021 vei găsi mai mult timp pentru a face lucruri pe care le iubești sincer. Acesta este momentul perfect pentru a te concentra asupra ta și asupra nevoilor tale. Desigur, nu este vorba despre gândirea egoistă, ci despre rezolvarea problemelor care te-au chinuit de mulți ani. Pe măsură ce situația generală se calmează, vei găsi o oportunitate de a lucra asupra ta, de a realiza armonie în interiorul tău între minte și inimă. Una dintre cele mai exacte decizii pe care le poți lua în 2021 este să te străduiești, să te perfecționezi continuu. Datorită acestui fapt, vei câștiga capacitatea de a acționa mai eficient, vei îmbunătăți calitatea vieții tale și vei începe să realizezi mai mult și vei deveni o persoană mai bună. Lucrul pe sine deschide noi uși, una care a fost închisă anterior de mulți ani. Dintr-o dată se dovedește că poți relua provocări care odată păreau aproape imposibil și de implementat. Între timp, în 2021, vei deschide o cale complet nouă în viața ta. Acum ai să te întrebi, dar cum voi descoperi adevărata mea natură și direcția pe care vreau să merg? Ce să fac pentru a profita la maxim de timpul meu? Cine sau ce mă poate ajuta cel mai eficient să-mi dezvolt un plan de dezvoltare personală? Dacă te oprești un moment și încetinești, viața ta amoroasă se va îmbunătăți semnificativ. Anul acesta nu este nevoie să te grăbești. Dimpotrivă, cel mai bine este să încetinești și să lași situația să se desfășoare în cursul său natural. În 2021 ai șansa de a consolida legăturile dintre tine și persoana iubită. Deși vor apărea unele situații dificile, ele nu vor crea niciun pericol pentru iubire. Mai degrabă, se vor dovedi o modalitate bună de a se asigura că balanța și partenerul ei sunt o pereche solidă. Prognoza astrologică avertizează balanța să nu cadă în rutină. Se poate întâmpla ca în 2021 să existe o stagnare în viața privată, ceea ce va face dragostea un pic ruginită. Ar trebui să ai grijă să oferi relației tale un pic de ceva extraordinar. În acest fel vei alimenta flacăra pasiunii și vei trăi momente frumoase în brațele persoanei dragi. Asigură-te că persoana iubită se simte bine în prezența ta și ai încredere în simțul tău al dreptății
și nu-ți pedepsi partenerul pentru propriile greșeli. Dacă ești singur, vei avea puține șanse să cunoști pe cineva nou. Acest lucru se datorează faptului că ești puțin probabil în căutarea în mod activ a iubirii. Mai des decât înainte, vei începe să-ți petreci timpul liber acasă și nu vei fi atrasă de arile sociale mai mici sau mai mari. Interesant este faptul că există o anumită posibilitate de a găsi un partener. Cu siguranță va fi o bună oportunitate în timp ce călătorești. Și întrucât vei fi dispusă să călătorești în 2021, indiferent dacă este în interes personal sau profesional, vei avea cu siguranță șansa. Pot exista momente în care vei vrea să pleci într-o călătorie în 2021 sau să scapi cumva de problemele tale. Probabil că începi să crezi că viața ta a devenit plictisitoare. Poate că nu vei aprecia pacea pe care tocmai ai atins-o, așa că vei începe să cauți puțină aventură. Va fi un an de stabilizare financiară. Deși ai putea câștiga mult în 2021, cel mai probabil nu va exercita presiuni asupra creșterii veniturilor tale. Vei fi destul de mulțumită de nivelul tău de viață de până acum și te vei concentra pe alte lucruri decât pe creșterea bogăției. Orice ai dori să faci cu banii tăi, ar trebui să eviți să acționezi din impuls. Anul acesta nu este nevoie să te grăbești. Este mai bine să te gândești cu atenție la fiecare decizie înainte ca să devină ireversibile consecințele. Încearcă să faci planuri specifice pentru bugetul de acasă, să ai un interes mai mare pentru economisire și a strânge bani, numai din resurse, deoarece orice economie ascunsă, obținută din tot felul de speculații, este prea periculoasă pentru tine acum. Din fericire, nicio problemă financiară majoră nu te amenință în 2021. Cu toate acestea, este mai bine să ai grijă în magazine, atât staționare cât și online. Poți fi tentantă să cumperi mult mai mult decât poți plăti și te vei confrunta cu suprataxare pe cardul tău de credit. Deci, trebuie să-ți controlezi obiceiurile de cumpărături. Se poate întâmpla ca în 2021 să fii forțată să iei unele decizii dure în ceea ce privește cariera ta. Unele obiceiuri vechi și moduri de a acționa vor trebui să fie tăiate. În prezent, acestea sunt dăunătoare și blochează dezvoltarea. Folosește sfaturile pe care ți le-au dat persoanele cu mai multă experiență. Ambițiile tale ar trebui să se concentreze în primul rând pe menținerea unei poziții sigure și consolidarea calificărilor tale, deoarece poate exista o concurență activă și dacă vei simți că ești deficitar în orice domeniu, începe să petreci timpul educându-te. Nu trebuie să fie o învățare formală, nu este vorba despre o altă diplomă, ci despre abilitățile specifice. Chiar dacă ai succes, nu te lăsa pe lauri. Dacă lucrurile au mers greșit până acum, este timpul să renunți la job, cât mai curând posibil. Nu are rost să te agăți de un mediu toxic sau de colegi. În 2021 ar trebui să-ți găsești un refugiu sigur, unde să poți atinge pacea interioară. Acest lucru îți va oferi posibilitatea de a te pregăti pentru un viitor pozitiv. În 2021 vei căuta în primul rând pacea în viața ta de familie, așa că vei încerca să eviți orice situație imprevizibilă. Vei căuta un limbaj comun cu oricine este gata să vă deschidă inima. Dar amintește-ți că ai și tu drepturile tale și că nimeni nu le poate încălca. Cu siguranță vei menține relații de prietenie cu cei dragi, dar, de asemenea, nu te vei implica în dramele lor personale. Concentrează-te pe securitate, dar nu introduce schimbări revoluționare.
Vei întâmpina posibile certuri din cauza a tot felul de renovări sau reparații majore, posibil reparația unei mașini, deoarece e posibil să fii nevoit să locuiești în amestec cu alte rude. Vei fi deranjat de vizite neanunțate de la persoane pe care nu le respecti sau nu îți plac. Poate că va trebui să stai departe de unii membri ai familiei în 2021, nu neapărat din cauza conflictelor, ci mai degrabă din cauza abordării revoluționare a acestor oameni cu privire la anumite chestiuni care pentru tine ar trebui acum păstrate în armonie. În 2021 te vei bucura de o sănătate bună, atâta timp cât te vei îngriji de ea. Veghează asupra activității fizice zilnice și, în primul rând, ar trebui să renunți la tot felul de dependențe. Nu este vorba doar de substanțe nocive, ci și de obiceiuri, de exemplu, petreceri până dimineața sau sporturi extreme. Aveți grijă când conduceți vehiculele și nu evitați spitalele. Dacă trebuie să aveți o intervenție chirurgicală majoră, nu o amânați. Prognoza astrologică recomandă acordarea unei atenții speciale, unei diete echilibrate și evitarea alimentelor picante. Nu tot ce este gustos este bun pentru sănătatea ta. Merită să îți amintești despre acest lucru atunci când te așezi la următoarea masă. De asemenea, ai grijă că există riscul să ai probleme de la mâncarea expirată, să ai probleme dacă nu faci mișcare și chiar să ai probleme de la o plăcere carnală stupidă. Competiția nu este recomandată în 2021. Ar trebui să te concentrezi asupra sporturilor în care nu vei concura cu alți sportivi. Fitness-ul și yoga îți vor aduce multe beneficii. Aceasta, din urmă, va contribui, de asemenea, la asigurarea armoniei emoționale. De aceea, este recomandat în special. Iată cel mai important mesaj pentru tine pentru anul 2021. Atunci când mintea ta se liniștește, vei dobândi o perspectivă mai profundă asupra naturii adevărate a realității.